salut din Brașov. Astăzi merg să vizitez pe prietenii noștri care participă la un eveniment organizat de Primăria Brașov. Tematica evenimentului este ceramică și meșteșuguri în lemn. Chiar aici pe colț avem pe Cătălin și Liliana, calendarul ceramică. Și uitați ce frumuseți au pregătit pentru acest eveniment. Ce floricele, cruciulițe, superbitățile acestea de flori colorate. Ia uite ce frumoase sunt. Lalele, trandafiri, floarea Paștelui, ghiocei, brândușe, flori din ceramică. Toate vă așteaptă astăzi, mâine și duminică. Ce drăguț! Aici, în Piața Sfatului. Deci pe ei găsiți exact aici. Sunt pe colț. Și mergem mai departe și lângă este draga noastră prietenă de la Fițe, Rodica, cu superbitățile ei de bijuterii. O lăsăm puțin pentru că are clienți. Mileșan Emil cu sculpturile din lemn. Mileșan Emil din Târgu Mureș. La următorul stand este domnul Bledea Dan din Baia Mare cu superba soție care astăzi nu este prezentă, dar ne vom revedea cu dânsa altă dată. Și aici vreau să vă prezint aceste vase minunate. Vase pe care le-am oferit și noi în dar celor dragi cu ani în urmă și de fiecare dată când o să mai avem câte un cadou de făcut, o să apelăm la maestria lor. Am ajuns la Moise